27 august 2021. Am fost la pescuit la mare. N-am mai filmat la mare pentru că m-a prins o ploaie torențială și mi-am strâns sculele și am plecat repede, deși m-au dat fleașcă. Am sculele aici strânse, sunt ude fleașcă cu țaparinele pe ele. Am fost să prindem scrumbie, dar n-am dat de ea. Am prins schip stavride. Am prins niște puie de lufar și câteva hamsi, restul e stavride. Între timp eu m-am mai uscat, eram udioarcă, altfel filmam, aveam o filmare la mare. Am fost între farul verde și farul, nu știu cum îi spune, nu mă aduc acum aminte, la un ponton și cam asta e. Cică pescar, urează o zi bună și sănătate mult. Cei care sunt la pește și vor să ducă, fie întins. Sănătate mult!